Bine v-am găsit! Suntem la podcastul UMF Craiova Connect, alături de invitatul nostru, domnul doctor profesor universitar Florin Burada. Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră de a fi astăzi aici. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. În primul rând, ce părere aveți de conceptul Craiova Connect? Este un concept unic, un concept care reușește să aducă de la an la an cât mai multe discipline. Este nevoie de multidisciplinaritate, iar anul acesta, printre specialitățile care sunt reunite, se află și genetica și asta ne bucură. Cum vedeți situația cercetării în țara noastră și ce credeți că ar putea fi îmbunătățit? Sigur, în ultimii ani s-au făcut progrese și au fost atrase o serie de fonduri care s-au reflectat și în rezultatele care au fost obținute. Este încă mult de lucru, este nevoie de oameni tineri care să fie atrași în această zonă. Centrul nostru de genetică și disciplinele de genetică și biologie celulară au beneficiat de o serie de echipamente în ultima perioadă care au permis atragerea unor proiecte și cu rezultate deosebite. Cum reușiți să fiți tot timpul la curent cu noile descoperiri din domeniul medical? Într-adevăr, este un domeniu foarte dinamic în care sunt foarte multe cercetări care se desfășoară într-un timp record. Dacă în trecut acestea durau o perioadă mai mare, actualmente este o avalanșă de rezultate și cu mare grijă trebuie filtrate cele care sunt cu adevărat importante și nu întotdeauna este ușor să ții pasul cu ceea ce se întâmplă și noi suntem focalizați pe diverse direcții. Cum vedeți evoluția domeniului geneticii în viitor? Cu siguranță evoluția va fi una ascendentă, dar va fi o evoluție mult mai rapidă. Deja vedem efectele genetice în aproape toate specialitățile medicale și dacă ne gândim la specialitățile care sunt reunite aici, genetica medicală și geneticienii au un rol important în descifrarea cauzelor genetice ale bolii, cu impact asupra tratamentului, deschizând practic drumul medicinei personalizate în care tratamentul este adaptat profilului genetic al individului. Este foarte important atunci când este un cancer să cunoaștem care sunt modificările genetice în acea formă de cancer. De ce? Pentru că putem alege, dacă există o terapie țintită, putem evita anumite terapii și efectele nedorite ale acestora. Putem avea informații despre prognosticul acelui cancer și foarte important, dacă este o mutație germinală, adică o mutație moștenită, ne putem duce și către ceilalți membri ai familiei și putem identifica membrii familiei care au un risc crescut de a dezvolta această neoplazie și, sigur, după aceea, de a acționa un screening precoce, putând fi una dintre alternative. Care sunt cele mai mari provocări pe care le întâmpinați? Provocările pe care le întâmpinăm sunt multe. Sigur că este nevoie de mult mai mulți oameni pregătiți și lucrul acesta trebuie să se reflecte în ceea ce privește componența echipelor multidisciplinare care acționează pentru diverse patologii. Este vorba apoi de echipamente și s-au făcut, așa cum menționam, foarte multe progrese legate de dotarea laboratorilor de genetică, dar sigur mai sunt necesare astfel de echipamente. De asemenea, finanțarea. Și iarăși, centrul nostru de genetică beneficiază de o serie de finanțări, unele dintre acestea cu proveniență de la Ministerul Sănătății, altele prin Casa de Asigurări Națională, dar rămân totuși foarte multe teste care sunt neacoperite. Iată câteva dintre problemele cu care ne confruntăm și la care ne gândim să și identificăm soluții. Și această manifestare este și pentru a dezbate provocările acestea și pentru a vedea și identifica soluții care să acopere aceste zone sau probleme. În final, vă rugăm un sfat pentru studenții UMF Craiova. Genetica medicală este o specialitate foarte frumoasă. Este o specialitate care îmbină atât latura de laborator cât și latura clinică. Și vă îndemn să o luați în considerație atunci când vă gândiți să alegeți specialități medicale. Suntem în a treia zi a Congresului Craiova Connect. Cum decurg sesiunile de genetică? Această manifestare a reușit să adune
experți de top din țară, nu doar din domeniul gastroenterologiei, oncologiei și geneticii, și pot spune fără ezitare că în aceste zile la Craiova se află tot ce are mai bun genetica medicală din România. De asemenea, sunt prezenți tineri cercetători, sunt prezenți clinicieni de top, dar și tineri rezidenți cu scopul de a împărtăși experiențe și expertize valoroase. Prin schimburi de idei, prin colaborări noi, avem o oportunitate unică de a învăța unii de la alții și de a ne inspira reciproc în activitatea pe care o desfășurăm zilnic. Toate manifestările care sunt în această perioadă sunt sub forma unor sesiuni plenare, sub forma unor discuții, prezentări orale. Fiecare dintre aceste manifestări le găsim atât informative cât și inspiraționale. Mulțumim! Mare drag!